E sărbătoare la Flori. E sărbătoare la Flori, cum n-a mai fost vreodată, căci cel prezis de profeții azi în Sion se arată. Smerit, cu chipul său senin, înconjurat de gloate, Iisus, călare pe asin, coboară spre cetate. În mâini, cu crengi de palmier, îi ies mulțimi în cale. Răsună al iudeii cer de cânt și osanale. Răsună coruri de copii, mulțimea se tot strânge. E sărbătoare la Flori, dar împăratul plânge. Ierusalim, Ierusalim, ce mi-ai respins iubirea și darul păcii cel sublim, îți plâng nenorocirea. Dușmanii vor împrejmui tot zidul tău cu schele, iar pentru mame și copii veni vor vremuri grele. Cu lacrimi calde pe obraz plângea Ierusalimul, dar plânsul lui mai scaldă azi New York-ul și Kremlinul. Văzduhul tere e brăzdat de undele divine și orologiile bat sfârșitul care vine. E sărbătoare pe pământ și luptă pentru pace. Se flutură lozince în vânt, dar prințul păcii tace. Azi nu romani și nici barbari la porți vin cu ștafeta, ci mii de monștri nucleari amenință planeta. E sărbătoare și e joc și muzicile cântă, dar pace tu nu ai deloc și moartea te înspăimântă. El hotărăște iar o zi, azi, cât se poate spune, pe prințul păcii îl poți primi, nu amâna pe mâine. Autor: Petru Dugulescu.